Bună ziua tuturor! Astăzi vă voi reface sfatul de dragoste. Nu l-am mai refăcut de foarte mult timp, iar acum pentru că foarte mulți dintre voi m-ați contactat în privat și mi-ați spus că vreți din nou sfatul de dragoste, m-am gândit să îl refac. Înainte de a începe acest sfat de dragoste, v-aș ruga ca zilele acestea să faceți sfatul de protecție. Sfat de protecție pe care îl găsiți în secțiunea playlists, atât în limba română, cât și în maghiară, engleză, franceză, germană și așa mai departe, ca majoritatea dintre voi care mă urmăriți să puteți să beneficiați de sfaturile respective. Da? Și atunci este bine până în data de 7, de acum până în data de 7, să faceți sfaturi de protecție, unde aveți nevoie de lumânărică albă și sare, iar pe data de 7 să începeți cu sfatul de dragoste. De ce? Pentru că este bine ca înainte de a începe sfatul de dragoste să facem și o mică curățare. Bun. Pentru sfatul de dragoste aveți nevoie de lumânări albe, o farfurie, o scobitoare, lumânări colorate, pot fi roșii, verzi, maro, galbene, da? În funcție de ce culori găsiți voi, și sare. Iar astea sunt ingredientele de care aveți nevoie. Bun. Iar acum, pe data de 7, 8 și 9, da, 3 zile, veți folosi doar lumânări albe. Da? Acestea, vedeți? Din acestea. Și în prima zi, bine, în toate zilele, veți scrie pe lumânare, pe una dintre ele, prenumele vostru, da? Cum vă cheamă? Ioana, Gheorghe, Vasile sau ce nume aveți voi, da? Bineînțeles, cei care sunteți în străinătate, în funcție de numele vostru. Iar pe cealaltă lumânărică veți scrie pentru o iubire nouă sau pentru iubirea potrivită, da? Deci nu veți aici, pe cea de-a doua lumânărică, nu veți spune nici un nume. De ce? Pentru că trebuie ca în viața voastră să apară persoana potrivită pentru voi. Altfel, dacă voi veți spune un nume, s-ar putea să nu vi se îndeplinească această cerință, această dorință. Da? Dar dacă voi puneți aici pentru o iubire nouă, pentru iubirea potrivită, pentru iubirea destinată și așa mai departe, apare persoana care trebuie. Și în unele situații, da, poate să fie persoana la care voi v-ați gândit. Și în data de 7 veți pune, după ce ați scris pe lumânărică, veți pune la distanță lumânările și le veți înconjura cu sare. Da? Veți face un cerc de sare în jurul lor. Ideea este să aveți grijă să nu fie între lumânări. Dacă cumva mai se întâmplă să cadă puțină sare între lumânări, atunci dați la o parte, da? Sau faceți înainte cercul de sare și abia după puneți lumânările. Puteți face și așa, cum vă este vouă mai ușor, da? Am făcut cercul de sare, da, să fie ca un cerc, să nu fie colțuri absolut deloc, pe cât posibil. Acum, dacă mai rămâne un pic, așa, și aprindeți lumânările. Asta faceți pe data de 7. Pe data de 8, tot cu lumânări albe, dar le puneți un pic mai apropiate. Pe data de 9 le aprind, așa, după ce le-ați așezat, le aprindeți și le lăsați până se sting singure. În momentul în care s-au stins ele singure, le goliți într-o pungă, dar să nu mai atingeți sarea, ci prindeți doar de marginea farfuriuței și goliți într-o pungă, da? Iar punga respectivă o luați și o duceți cât mai departe de casă. O aruncați. Să nu stea
în casă mai mult de 24 de ore de când le-ați folosit. Da? Bun. Data de 8, așa cum am spus, din nou punem 2 lumânări albe și la fel repetăm procedeul, doar că le punem puțin mai apropiate. Pe data de 9, la fel, tot cu lumânări albe, la fel scriem pe una numele vostru, pe una pentru o iubire nouă, le aprindem, putem spune și o rugăciune fără niciun fel de problemă și le punem lipite una de cealaltă. Le aprindeți și le lăsați să ardă până se consumă singure, după care, bineînțeles că le aruncați. Pe data de 10 veți folosi lumânări colorate, dar la fel, de acum încolo, le veți ține doar lipite. Nu le veți mai pune la distanță și tot așa înconjurate cu sare. Da? Deci în fiecare zi, lumânare, 2 lumânări sare, 2 lumânări cercul de sare și tot așa. Da? Pe data de 11, la fel, puteți pune alte lumânări, tot lipite, de culoare, nu știu, verde sau galbenă. Pe data de 12, la fel, altă culoare și altă culoare. Până pe data de 21. Ce este foarte important este că pe data de 21, când este ultima zi, să folosiți doar lumânări roșii. Nu verzi, nu galbene, nu albe, nu alte culori, pentru că fiecare culoare simbolizează ceva, iar roșu simbolizează iubirea. Da? Și atunci ultima zi trebuie să fie cu lumânări roșii. Voi, lumânări roșii, puteți folosi în orice altă zi. Da? Din data de 11 până în data de 21 mai puteți repeta cu lumânări roșii, nu este niciun fel de problemă. Dar pe data de 21 neapărat să fie roșu. Eu, cam asta este sfatul. Nu este un sfat greu, nu este un sfat costisitor. Dacă mai aveți întrebări, le aștept în comentarii sau mă puteți contacta în privat și vă voi spune ce ține de legat de acest sfat. Dar, așa cum am spus, voi puteți folosi orice culori găsiți, doar să țineți cont de ultima zi în care trebuie să folosiți lumânări roșii. În rest, în fiecare zi, câte 2 lumânări înconjurate de sare. Da? Lumânări pe care, bineînțeles, scrieți numele vostru și pe cea de-a doua lumânare pentru persoana potrivită pentru voi, pentru iubirea potrivită pentru voi și așa mai departe. Eu cam atât am avut de spus. Vă mulțumesc că țineți cont de sfaturile pe care eu le dau, că le apreciați. Foarte mulți dintre voi care sunteți de foarte mult timp pe acest canal și deja știți că vă dau sfaturi cât de simple pot, dar și eficiente. Vă mulțumesc și vă doresc o zi cât mai frumoasă. La revedere!